Ai pistolul la burtă. Ia, hai amândoi sus, sus, amândoi, sus, hai, deschide mașina și sus. Deschide mașina și sus, auzi că-ți dau glos, n-auzi? Mi-ai făcut-o coaie băgat. Hai futu-ți morți, mă, deodată, n-auzi? Urcă sus, la volan, hai. Și tu, hai. Hai, repede. Dă-te mai încolo, să stau și eu. Fii atent, ține-mă la urma pe tine, de faci vreo mișcare, îți dau glos cu toți morții, mă, înțeles? Băi, înțeles? Da, mă, înțeles. De aici unde spune checkpoint. Bravo, Uite, s-a pus checkpoint aici, de făcut aici. jocul toți. Hai să vă dau ciobul, că altceva n-aveți ce să luați. Hai, dă-i odată acolo. Stai, oprește și să-ți dau ciobul și bac. Dă-i mă odată, futu-ți morții, mă, că te puști, ești prost? Bă, nu mai înjura. Păi nu vezi că îmi face Dă-i un blocaj? futu-ți morții, mă, odată. Jos! Bă, stați. Băieții ăștia jefuitori și vreau să le fac manevră, fratelo. Băieții ăștia jefuitori la ăsta. Sugio. Domnule, mulțumesc că m-ați ajutat, mă traumatizat, mi-a pus șobul ăla, mi-a pus... Domnule, mi-a pus arma la cap, mi-a pus arma la cap. Pleacă de aici. Mi-a pus arma, domnule, mi-a pus arma la cap, domnul ăla, mi-a pus arma la cap. Da, ne ocupăm noi. Am vrut să mă jefuiască, vă rog, face ceva, mi-a Dă-i pus arma la cap. parcare. Urcă-te în Domnule, mașină și vă rog, pleacă de de aici. mașină, Urcă vă rog, mașină, vă mă rog. auzi? Urcă mașină și pleacă. Traumatizat.